fraților, și bine v-am găsit la un nou episod de Roblox Piggy. Astăzi din nou de Maria. Bună! Da? Dăm play. Mai sunt 8 secunde. Hai Maria, votează cu asta cu circul. Mall capture. Bine, player. În player va fi și Dark Princess Millie. Va fi Piggy. Dați-mi pe mine cu Piggy în spatele meu. Un costum de mușchetar. A mall? We all let her really? Wow! Da, haideți să începem. Da, să pe Piggy. Să urcăm pe scările rulante. What? Ce este aici? Că să Piggy m-ar vedea dacă stau așa aici. Dar Piggy se poate naște oriunde. Piggy s-a născut. Uite pe Piggy. Uite, o văd chiar acolo în fața mea. Unde este Piggy? Uite. Vrea să o omoare pe Piggy. Aia nu-i Piggy. M-a omorât Piggy, este un schelete. N-am văzut-o, m-a surprins. Ne vom uita la Maria. În joacă. Mix roci. Uitați-o. Are intrat în încăperea asta. Piggy are skin de schelete. Infection. Pe meciul ăsta nu este pe Infection. Pe meciul următor nu Meciul următor va... se va vota. Dacă reușim, va fi Infection. Infection este la trial, nu? Nu apare cine. Deci este Infection, se schimbă în traitor și nu se schimbă. Ok, deci m-am urmărit. Și eu să prindă Piggy! A prins-o! A prins-o și... Haideți să ne uităm la Piggy acum. Dacă prinsă să ne vedem. Da,
Da, nu știu, să dacă mă prinde să fiu să vin. Și am să vinesc pe Maria dacă se voteze infect. Dar nu te lăsa omorât, pentru că e plictisitor să fii pig, e mai distractiv să fii omule. Da. Păi mergi, că ești încet, dar e amuzant să-i cauți pe ceilalți. Nu contează. Și e mai distractiv să fii om, pentru că poți să deschizi uși, poți să faci mai multe când ești om. Poți să faci mai multe când ești om, de aceea este mai distractiv când ești om. Părerea mea, mie mi se pare, și iar dacă mă comentează, nu mai primesc un video. Acum a început să râd. Ultimul, nu? Mai este cred că unul singur. Game over. Pig câștigă. Map. Bine, am votat că și eu carnaval. Pentru că se potrivește infection. Și carnaval va fi ceva. Infection. Da, uite, infection. Și gata, o să fie infection, mai spune un singur. A, dacă asta, da, asta nu aleg. Ăștia nu aleg. Infection! Yes. Mm. Ia să vedem cine este. Eu sunt! Și Maria va fi Piggy! Da, să mă prinde, da, uite. Care vrea să mă prindă. Ah. Și tu vrei să fii Piggy, taci în gură. Păi, dacă mă prinde. Da, vreau. Te prind. Nu vreau.
Player. Iau. Să te prind. Poate să iau. Băi, țineți de aici la încrucișate. Să fiu eu player. Ce ne alegem? Nu știu, house capture am dat eu. Ce alegeți? Mall capture. O să fie. Ales mult capture s-a ales. Oh, clar să fie player. Da, așa că. Că cealaltă nu prea zis. Player plus bot, cum se numește, este destul de greu. Chiar este greu. Și player, și votul, toți au votat așa. Poate eu? Ah, Raluca 30. Stai, Raluca 30. Cred că e colega mea. Aia cred că o cunosc pe Raluca 30. Pentru că Iată, vine în pic cu mine și mă conduce până la mall. A mall, why all they hide her? Raluca... Really? Ia bet. Îmi bet că trebuie să-i dau. Uite pe Piggy, fugi, s-a va salvat pielea. Asta nu e Piggy. Hai, Piggy. Mă ascund ușor. Am găsit cheia mov. Trebuie să cobor. Trebuie să iau cheia mov. Eu nu știu unde sunt. O să câștig. Piggy nu poate veni aici. Și nici tu nu știu unde sunt. Vine Piggy. Da, am crezut că Piggy nu se poate pune pe crouch. Nu se poate. Că asta s-a pus și a venit după mine. În ventilație. Noi avem după mine în ventilație. Unde e ușa? Închideți ușa. Dar nu, găsim ușa, m-am băguit. Ia cheia mov. Ia cheia roșie, David. Unde? Este acolo lângă cufăr, cheia roșie. Acolo are Nu vezi că Piggy lângă tine? Mă avertiză. A zis că nu e. Da, sunt mai multe Piggy, cred. Băi, este o Piggy în ventilație. Ia vină să iei. Am găsit și cheia albastră. O iei? Cu cheia roșie cu cheia albastră? Mă țin și eu cu gașca asta. Nu, te duci mai după noi. Nu era un... Mă rog, uite. Uite-o pe Piggy. Pe Piggy. De cine? E așa, nu mă gândesc. Te omoară! Acest meci și... Da, ba nu mă omoră să stai ca... Vine Piggy încă? Învârți așa, mă, încă nu știu asta. Nu știu cum faci. Eu strâng, nu știu cât faci.
Eu strâng 75 de bani. Cred că asta va fi meciul și vom încheia aici și Dar acest cum episod. dai mai departe? Că tot nu știu cum dai. Mă uit la Uite, papi, unde e? nu mă vede. Mă uit la una cum merge pe undeva. Piggy nu mă vede. Dar tu unde ești? A, ba da, te vede. Nu vrea să vină. Vine, vezi? Vine. Vine Piggy. Ce faci, Piggy? Vezi? Vine. De coprovuci, vine. Vine de coprovuci. Nu te provoc, vezi, este viața ta. Stai. Nu vreau Da, să a provocat. ce a venit pe mine. Ia iarba! Pune chiar. Băi, Maria, nu mai trece ce vreau, eu am plecat de mult din zona aia, lasă-mă în pauză. Nu vezi. Să te vadă este acel. Dacă te-ai ridicat și tu te-ai ridicat, și prinde când trece pe aici, sau pe aici, se prinde. Eu stau așa și mă gândesc. Bine, nu mai la cineva care se joacă. Dacă că nu mă uit la tine, mă uit la mine. A, mai sunt doi oameni și Piggy. Mai sunt, deci voi doi, tu și cu încă unul, care întărătă, tu Piggy. Numai voi sunteți în joc. Piggy te poate prinde dacă vine așa. Asta o greșită, se zice Roblox în loc de Roblox. A scris Roblox în loc de Roblox. Unde? Asta de ce de prieten. Pe casca mea, că știu, ai văzut cum am eu cap. Stai, deci... Back. Shop. Nu în shop. Vreau să iau pasă, dar nu pot să văd cât costă ca să o pot lua. Că nu știu cum faci. Ia asta. Deci, cred că dai așa. Piggy asta, ori e bot, ori e super nabă. Deci, Mă găsuși! back. Play. Tehnica încă este potolită. Nu e Păi potolită. dacă văd dacă este potolită. Ori e bot, ori e super nabă. Nu e potolită. Nu e potolită, tocmai că nu prea știe să joace. Ia iarba ca să te ca să te liniștești. Mă sperie și oricioaica asta. Raluca. Este Ralucar 30. Bine, nu mă mai pot uita eu la 15. Uite și oricioaica. Am văzut una care scăpa de șoricioaica nebună. M-a găsit. Să mă omoare, cred. Cine? De ce? O să intri aici. Cine? Pig! Șoricioaica este acolo este. Sari puțin în picioare, sari. Sari, omule, că vreau și să văd ceva. Aici, ca să te apăsesc. Uite și oricioaica. Șoricioaica nebună. Uite șoricioaica nebună, ai văzut-o? Ba da, Piggy asta ce face? Dar tu unde ești? Pig este ca botul. Cred că e bot. Nu are cum. Da, stai că am votat player. Că playerul nu are nume. Că botul nu are nume. Este Raluca. Are nume. Ralucar
Haide, Piggy, vină! Haide, Piggy, Piggy, Piggy. Haide, Piggy. Haide, mă. Haide, Piggy. Lasă! Ce faci? Vrei să pierdem? Mă las câștig așa ușor. De ce faci asta, Piggy? Ai vrea să câștig, dar nu așa ușor. De fapt, m-ai fugărit puțin, nu mai poți să vezi de viața ta, de treaba ta. Aparent eu mai sunt singurul rămas. E bine, foarte bine. Haideți, încă 30 de secunde. Să nu mă vadă Piggy, că mă caută pe aici. Ce-a fi zis? M-am câștigat. Nu se gândești că este un apă aici care s-a stat aproape 2 km în colțișoar așa. Haide! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I am the winner! Cam asta a fost episodul de astăzi, băieți, ne revedem data viitoare, nu uitați să dați subscribe, să vă abonați. Pa, pa!